Hop, hop, hop. Aoleu, aoleu, e curat în sus. Du-te, mă. Bă, dar Au ajuns cu o roată în sus, să mă. pot să fac așa ceva. Da? Ce facem? Bă, au plecat mașina. Urci tu? Urci? Nu știu, Ivo s-a dus. Tot cu marșalier. Da, a căzut, e ok.
Păi n-are insta ăla. Nu l-am ordonat de poziție, dar o să văd cam câți kilometri sunt. Și băga. Mi-am creat cauciuc de în pietre. Și am avut noroc cu Rareș că
să treacă primul. Bă, pe ăla nu pot să-l ridic. Îmi pare de Logan. De Logan. Da, mă, urci cu Loganul leger pe aici. Domnul, ai rămas fără gazol? E scump, au băgat ăștia acciză, impozite, rovinietă. Ești ok, bă? Hoții de pădure! Stai, hop, hop! Stai. E țapăn, s-a așezat foarte bine. Da.
Stai că vine ajutorul. Stabil? Stai așa. Bravo! Hai că merge și fără reductor. Miroase ambreiaj, dar... A, de la tine era. Eu am zis că de la mine și ziceam, bro, dar am venit cu low range-ul. Ce problema că cutia de transfer? Da, eu știu. Dacă o să minți, vezi mă că e ambreiajul lui, nu era al meu. E ambreiajul meu ăsta, miroase ca lui. Off-road Astromania. Bravo, domnul, bravo! Speed and power. Ăla e, bravo! Trâmpă. Ăla-i, ăla-i, ăla-i! Bravo! Da, e important și să filmezi, dar cumva e important și să supraviețuiești. Nu știu În ce cum să o parte? fac pe a doua. Nu cred că o faci bine. Bă, eu cred că de apă nu mi frică. Ok. Da, mă. Bravo, Ivo! Și Ivo construind un castel de ăla din cărți în mașină.
Câți băieți e nevoie ca să găsești drumul corect? Să vă dați că trebuie să vin tare. Bogdan? Să vă dați la o parte că trebuie să vin tare. Ok.
Dacă sunteți ok, da, dacă nu, nu.